Mariu, tatăl celor 5 copii. Îmi cer scuze, vă rog. Domnul Marius Bodnariu este alături de noi. Bună seara! Bună seara! Vă mulțumesc că mă aveți aici. Domnule Bodnariu, vă înțelegem emoția și rog pe colega mea să difuzeze imagini. Vă înțelegem emoția, nu putem fi în situația dumneavoastră decât empatic și cu sufletul și mintea. Am vrea, atât cât puteți și atât cât se poate, sunt convins că autoritățile norvegiene cer traducerile emisiunilor din România, atât de la Realitatea, cât și de la Antena 3, Digi, B1 TV sau România TV pe acest caz. Deci vă înțelegem orice fel de poziție, dar am vrea să încercați să ne povestiți, să vorbiți despre ce s-a întâmplat și despre momentul actual, despre ce se întâmplă de atunci de când copiii au fost muși de lângă dumneavoastră și ce speranțe aveți? S-au întâmplat oarecum o serie de lucruri care, din păcate, nu ne dau speranțe prea mari. Ce s-a întâmplat este că au fost o serie de... A fost o înfățișare în fața unei comisii județene aici, care a luat în considerare plângerea noastră împotriva deciziei de a plasa copiii în afara căminului, în regim de urgență. Nu am rezolvat nimic cu înfățișarea aceea. Din contra, situația a devenit un pic mai rea, deși nu au fost evidențe noi sau vreun motiv care să o înrăutățească. Ceea ce am observat din acest mers al lucrurilor este că cu cât am încercat să ne apărăm, în special să facem vreo critică cumva la modul în care a decurs acțiunile aici, cu atât ne-am înrăutățit situația. Sfatul din partea doamnei avocat, care am avut-o anterior, a fost întotdeauna să ținem un profil low profile, să nu ne creăm. Încă de la început a fost asta a fost o temă sau o strategie cu care nu am fost de acord și se pare că nu ne face bine în continuare, dar atâta, avem speranța în Dumnezeu că o să se facă dreptate totuși, deși pronosticul este foarte rău. Domnule Bodnariu, când i-ați văzut ultima dată pe copiii dumneavoastră? Când i-a văzut soția dumneavoastră pe copii și care este starea lor astăzi? Dacă ați reușit dacă ați vorbit cu ei, dacă știți exact cum sunt acolo, e și unul dintre copiii dumneavoastră având câteva luni. Cel mai mare are câțiva ani. Diferența dintre ei este foarte mică, au nevoie de sprijinul părinților. Care e poziția autorităților norvegiene? Nu putem să înțelegem. Descoperim o față a culturii aici care ne surprinde și anume tocmai cum sunt văzut aici copiii și partea de psihologic și suflet a omului și deci ultima oară am văzut bebele astăzi. Este singurul pe care pot să-l văd, atât eu cât și Sofia. 2 ore, o să-l mai vedem miercuri, 2 ore, atâta pe săptămână, 4 ore. Soția o să vadă, în plus față de mine, soția poate să vadă și băieții mai mari, cei 2 băieți mai mari, adică Ioan are 2 ani în octombrie și Matei abia a făcut sâmbătă 5 ani. Soția poate să-i vadă și pe băieți 2 ore pe săptămână, o să-i vadă mâine. Pe fete nu le-am văzut, nici măcar nu le-am auzit, deși am cerut în repetate rânduri, aveam dreptul să le auzim, dar nu ni s-a facilitat din diverse motive, nu vreau să le menționez. Nu știm nimic, nici măcar cum le merge. Ce mai știm, copiii încă de la bun început au protestat cel puțin la a fi despărțiți unul de altul și nu s-a ținut cont de această dorință a lor și măcar că s-ar fi putut măcar organiza o întâlnire între copii, din câte știm noi, nu a fost decât
o singură astfel de întâlnire în care copiii, toți cei 5 copii s-au văzut între ei. La ziua de naștere a lui Matei, care a împlinit 5 ani sâmbătă, ați putut să luați legătura cu Matei, dumneavoastră sau doamna? Au participat ceilalți copii, frații lui? Nu. Când a început drama? Nu, cu băieții a fost un pic mai ușor, că soția a putut măcar să le dea niște cadouri când i-a văzut marțea trecută. Fete s-a încercat din partea familiei, din partea noastră, să le trimitem cadouri și acestea au fost refuzate. Domnule Bodnariu, aș dori să vă pun o întrebare. Există o altă cale de a vă recupera copiii decât una în instanță? Nu știm. Ni s-a mai pus întrebarea asta. Dacă ne rezumăm la informația din partea avocatului, nu există nicio altă posibilitate. Pentru că noi ne gândim foarte în serios. urma istoricului. Să știți că dincolo de discurs... Adică au mai fost alte cazuri care indică șanse foarte slabe ca soluția să vină dintr-o altă parte. Mi s-a spus chiar într-un caz, familia a câștigat împotriva statului la Curtea Europeană pentru Drepturile Omului și tot nu și-au văzut copiii. Sau cunoaștem o familie care a câștigat în Curtea Supremă, ultima instanță în Norvegia, a câștigat cazul în Curtea Supremă. După 6 luni de la proces, au reușit să recupereze 2 copii din 3 și încă se luptă pentru al 3-lea copil, deși Curtea Supremă le-a dat dreptate. Domnule Bodnariu, autoritățile române, dumneavoastră sunteți cetățean român. Nu ați renunțat la cetățenia română. Autoritățile române, ambasada, Ministerul Afacerilor Externe, Cancelaria Primului Ministru, Președinția României, Administrația Prezidențială, v-a contactat, ați fost contactat de aceștia și în ce a constat sprijinul lor, dacă a existat? N-aș vrea să fiu critic aici. Am avut legătură cu domnul consul la Oslo. Chiar am fost la dânsul și ne-a ajutat în eliberarea certificatelor de naștere pentru copii și suntem foarte recunoscători. În rest, nu putem să răspundem la întrebarea în ce fel pot să ne ajute, mai ales că din punct de vedere legal aici nu am primit nici noi alte sugestii în ce mod s-ar putea implica oficialitățile române în rezolvarea cazului nostru. Nu avem această perspectivă. Adică așteptăm și noi sugestii sau un ajutor sau chiar nu vedem cum să poate interveni. V-am întrebat de calea din juridică. perspectiva noastră. Domnule Bodnariu, dumneavoastră v-ați născut în România, ați trăit în România, la ce vârstă ați plecat în Norvegia? Ne-am căsătorit în 2003 și am locuit acolo 2 ani de zile, deci până în 2005. Atunci ne-am mutat aici. Motivele de bază, am auzit diverse versiuni. Motivele de bază sunt familia mea, părinții, surorile mele s-au mutat în Statele Unite. Mai am în România pe fratele meu. Aici soția are familie, locuim la o fermă, undeva mai retras, cum spunem noi, la țară. Părinții soției ne-au ajutat foarte mult. Nouă ni s-a părut foarte potrivit aici pentru copii, la fermă, cu animale. Astea au fost motivele principale. Păi, atâta timp cât dumneavoastră ați locuit până acum 10 ani în România, v-ați căsătorit, ați locuit alături de soție 2 ani de zile în România și sunteți în continuare cetățean al României, autoritățile române, indiferent de cum s-ar numi ele, au obligația să vă apere interesele. Chiar dacă cei 5 copii nu sunt născuți în România, atâta timp cât sunt copiii dumneavoastră și dumneavoastră solicitați sprijin, autoritățile române sunt obligate să se intereseze de ce vi se întâmplă dumneavoastră, de drama dumneavoastră și să încerce o mediere. Pentru că, sigur, respectăm statul norvegian, respectăm autoritățile norvegiene, respectăm regulile și legislația de acolo, dar asta nu înseamnă că putem să vă abandonăm pe dumneavoastră sau pe copiii dumneavoastră. Ambasadorul României în Norvegia
A făcut vreo diligență? Ați discutat cu domnia sa? Nu am discutat în mod direct cu domnul ambasador, am discutat prin consul. Dar nu ați fost căutat de domnia sa? Nu v-a căutat? Nu personal. Din România v-a sunat vreo autoritate publică, reprezentanții ai președinției, ai Guvernului României? Nu am fost contactat de asemenea oficialități. Din nou, vă spun că nici nu m-am așteptat. Nu cunosc, nu am această perspectivă. De când trăiți această dramă? Practic, când s-a întâmplat totul pentru a încerca să le prezentăm telespectatorilor noștri mai puțin familiarizați cu subiectul sau care au aflat în ultimele zile despre acest subiect, exact ce s-a întâmplat? Chiar dacă vă este greu, aș vrea puțin să revenim asupra acestui subiect și a modului în care au început acest calvar pentru dumneavoastră și familia dumneavoastră. 16 noiembrie, atunci a început pentru noi. Ce s-a întâmplat exact atunci? Deci pe data de 16 noiembrie, într-o luni, aveam două fetițe la școală, la data respectivă aveau 9 și 7 ani. Ele au fost intervievate la școală, interogate de către protecția copilului și luate în custodie. Între timp, o echipă protecția copilului a venit acasă, soția era acasă cu cei 3 băieți. Matei avea 4 ani, Ioan 2 și Ezechiel bebele 3 luni. Soția a fost și soția săracă aștepta fetele să vină la școală și era îngrijorată că nu apăreau și în schimb apare protecția copilului și o anunță că trebuie să meargă la poliție să fie interogată. Nu s-au adus acuzațiile, soția iar nu a știut că copiii vor fi despărțiți de sau luați, a crezut că pur și simplu protecția copilului o să țină în grijă copiii în timpul interogatoriului, deci numai pentru acea perioadă. De-aia copiii nu au fost pregătiți de despărțire sau măcar să li se dea ceva cu ei, haine sau nu numai, dar o vorbă sau o îmbrățișare sau... Soția a insistat să rămână măcar să alăpteze bebelușul, i s-a permis acest lucru, apoi a fost căutată și ea de poliție ca să nu întârzie să ajungă acolo. Deci, și apoi a urmat și soția, a venit singură cu bebele la poliție. În același timp, eu am fost ridicat de 2 ofițeri civili de la servici. Mi s-a luat telefonul, nu am știut nimic de soție, soția nu a știut nimic de mine. A început un interogatoriu, la poliție am întrebat unde este soția, mi s-a spus că și ea este interogată, am întrebat de copii, nu știau, cei de la poliție nu știau unde sunt copiii, mi-au zis că sunt pe undeva, sunt bine. Vă dați seama că toate astea, pe lângă starea aceea de șoc, o amplifică atunci când nu știu unde sunt copiii, nu știu unde soția, nu pot să descriu ce se întâmplă. Și care a fost motivația? Ce v-au explicat? A urmat un interogatoriu. Ce v-au spus dumneavoastră atunci când ați întrebat unde vă sunt copiii? Ce se întâmplă? Care a fost motivația autorităților norvegiene în fața acestui fapt abominabil? Probabil mi s-a spus, dar nu sunt cunosc norvegian aici, dar eu am lucrat în domeniul tehnic și oarecum vocabularul e limitat la termeni tehnici. Nici n-am cunoscut starea în care eram, n-am știut că sunt acuzat, am crezut că e numai un interogatoriu.
N-am știut că sunt arestat, de fapt. Mi s-a explicat mai târziu, spre sfârșitul zilei. Acuzațiile au fost de cele aduse de poliție de violență în familie sau asupra copiilor. Probe? Am fost șocat, am fost confruntat cu o serie de întrebări. A fost un întreg interogatoriu, a durat mai multe ore, 3 ore, mai bine de 3 ore, poate 3 ore și jumătate. Am înțeles că și soția a fost interogată în același timp. Sunt mai multe detalii aici la care nu vreau să revin. Noi însă n-am știut, n-am văzut în baza sau de la cine au plecat, de unde proveneau întrebările astea, cine a venit cu acuzația. A trebuit pur și simplu să răspundem la întrebări. Nu a fost până cel mai devreme, a fost joi. Asta era luni 16, deci joi, nu știu ce date. Acum, abia joi am intrat și noi în posesia unei părți din dosar, și anume cea care conținea denunțul din partea școlii, demersurile care au fost făcute până la această intervenție. Abia atunci am avut și noi o vedere un pic mai de ansamblu de la ce s-a plecat de fapt și care sunt îngrijorările. Denunțul a fost făcut de către profesori, de către învățători, de către cei de la școală, de către școala fetelor? Da. Și nu au existat alte declarații ale unor... Deci totul a pornit de la școală, deci de la declarațiile învățătorilor, să înțelegem. Da. Și pe ce s-au bazat aceste declarații? Declarațiile sau denunțul și aceste declarații sunt în urma unui interviu pe care directoarea școlii l-a avut cu copiii. Copiii sunt oarecum obișnuiți cu astfel de interviuri. În decursul anilor, fata mai mare este în clasa a 4-a, Naomi era în clasa a 2-a. Am avut mai multe discuții cu școala. Există un oarecare istoric, nu vreau să-i zic neapărat conflict, dar au fost o serie de evenimente care nu ne-au pus într-o relație foarte bună cu școala. Nu neapărat din rea voință, dar și nu neapărat de cultură, cum zic unii. E mai mult ceva treabă de ideologie și un istoric mai vechi, cel puțin, între această doamnă directoare și familia soției. V-ați simțit discriminat într-un fel, dumneavoastră, familia dumneavoastră sau copiii, de către cei din școală, tocmai din cauza relației tensionate vechi avută de familia soției cu această școală? Bineînțeles că nu pot să spun că nu ne-am simțit discriminați sau că am fost mulțumiți cu legătura care am avut-o noi cu școala sau că această oarecare tensiune care a fost nu a jucat niciun rol aici, deși aici se fac presiuni foarte mari că nu este adevărat. O să vedem ulterior, nu vreau să intru în detalii aici, sperăm că astea să fie niște evidențe într-un oarecare viitor proces. Domnule Botnare, ați vorbit despre implicarea consulului României la Oslo în eliberarea unor certificate. Copiii au și cetățenie română, cei 5 copii? Da. Deci cei 5 copii au cetățenie română? Da, au și cetățenie română. Acest lucru este foarte important, pentru că în momentul în care cei 5 copii au cetățenie română, dumneavoastră aveți cetățenie română, vorbim de 6 cetățeni români,
abandonați de statul român. Și mențin acest lucru și îl spun hotărât, chiar dacă se știe, nu mi-am ascuns simpatia față de cei care conduc astăzi guvernul sau președinția României, dar acest caz este de o gravitate excepțională. Nu pot fi abandonați de către un stat criminal și care nu-i pasă de cetățenii săi, cetățeni în altă parte. Deci în momentul în care vorbim de 6 cetățeni, cel mai mic având câteva luni, și dumneavoastră, ca cetățean român și copiii dumneavoastră ca cetățeni români, discutăm de o chestie mult mai gravă decât pare la prima vedere. Și este foarte bine că ați intrat alături de noi, e foarte bine că ați intrat alături de alți colegi din televiziuni și sper ca pe acest caz televiziunile din România, presa scrisă, presa online, să nu facă niciun fel de diferențiere și să meargă până la capăt. Pentru că este absolut inadmisibil și solicit în calitate de jurnalist, de realizator de televiziune, intervenția directă a președintelui României. Vorbim de 6 cetățeni români abandonați. Nu vorbim de un om care a plecat și a renunțat la cetățenia română. Colegul meu, Stelian Negre, are o întrebare pentru dumneavoastră, domnule Bodnariu. Permiteți-vă, rog, întrebare. Bună seara, domnule Bodnariu. Există motive pentru care, nu știu, ar putea apărea dovezi din care să reiasă că, nu știu, practicile noastre religioase ar putea da motive autorităților norvegiene să vă fi luat copiii, pentru că e o chestie extrem de dureroasă pentru orice părinte să fie luați de acasă 5 copii. Da, și un copil. Și pentru o oră. Este Doamne ferește, aici evident. vorbim de 2 luni, imediat sunt 2 luni de câte acești copii au fost luați de lângă părinții lor. Și dacă puteți să ne spuneți, asta ar fi o întrebare. Și a doua întrebare, cum credeți că au tratat autoritățile norvegiene acest caz cu dumneavoastră? Dacă au fost deschise ulterior pentru a vă prezenta acuzațiile și pentru a vă lua și punctul nostru de vedere că, ok, vine cineva cu o acuzație, e ca în jurnalist, ca în orice anchetă. Vine cu o acuzație autoritatea statului și îl întreabă pe petent, care e cetățean român și mai are încă 5 suflete cetățeni români. Este sau nu este adevărat? Adică dacă vi s-a părut că a fost o chestie echilibrată relația noastră cu statul norvegian? Vă rog. Dacă am înțeles bine, întrebarea a doua se referă la o oarecare anchetă, dacă noi am simțit că am fost îndreptățiți printr-o anchetă să ne apărăm. Nu, dacă ați fost întrebat și dumneavoastră dacă statul norvegian v-a luat și poziția dumneavoastră sau a acționat în forță și practic dumneavoastră ați fost întrebați după ce copiii au fost luați de lângă dumneavoastră, într-un mod abuziv. Nu, acțiunea a fost plănuită mai dinainte. Acțiunea a fost plănuită mult mai dinainte, chiar ca să fim și noi interogați. Deci noi nu am avut un cuvânt de spus acolo. Deci dumneavoastră ați fost întrebat după ce deja cele 2 fete au fost reținute. Și după demararea anchetei. Și după demararea anchetei, statul norvegian a manifestat o oarecare solicitudine față de dumneavoastră, întrebându-vă, aceasta e acuzația, ce ne puteți spune dumneavoastră în relația cu această acuzație? Nu s-a ajuns încă acolo. Deci după 2 luni de zile încă nu s-a ajuns la susținerea punctului dumneavoastră de vedere. De statul norvegian încă nu v-a luat o poziție pe acest caz. Nu. Și prima întrebare, dacă îmi permiteți, dacă există motive să apară, nu știu, dacă să apară dovezi care să susțină argumentele unora cum că, nu știu, practicile noastre religioase ar intra în conflict cu modul în care statul norvegian vede creșterea unui copil. Dacă ar putea să apară dovezi sau... Repetați, vă rog, întrebarea. Acuzația statului norvegian, sunt 2 acuzații, practic, pe care vi le-au adus. Una legată de violență, care nu se susține pe nimic, și a doua legată de apartenența dumneavoastră la o credință religioasă. Cele 2, acestea sunt acuzațiile, că astea au apărut în presa din România. Să întrebăm indirect. Acestea sunt acuzațiile nu au motive. Deci n-au motive. Nu au motive. Ei nu or să găsească, din punctul meu vă spun, deși s-au făcut încercări. Deci, în primul rând, partea religioasă
foarte cu grijă a fost împinsă afară din dosar. Este bine că totuși apare acolo în documentele inițiale, în partea denunțului, și anume îngrijorarea școlii, cum că copiii ar fi inhibați, pot să spun, nu pot să traduc direct, cuvântul ar fi handicapat, traducere directă, să spunem inhibați psihic sau din cauza credinței. Eu pot să spun că nu sunt motive de îngrijorare. Noi știm cum ne-am crescut copiii și știu că ar exista poate riscuri, nu știu, în alte religii sau în alte cămine sau... Aici pot să vă asigur că nu sunt motive. Copiii sunt lăsați scopul este ca ei să ajungă să aleagă singuri credința și să fie convinși în mod personal, nu să încerc eu să influențez, riscând să creez un conflict acolo. Ceea ce modul în care ne-am crescut copiii și i-am educat în privința credinței este, bineînțeles, să citim împreună din Biblie, să cântăm, să ne rugăm împreună. Foarte bine ați făcut. Nimic impus, nimic forțat, nu a fost niciodată pedeapsă în caz că ei nu s-au conformat anumitor reguli pe temă religioasă. În special acolo am fost foarte cu grijă, ca să nu cumva ei să se simtă împinși sau obligați. Domnule Bodnariu. Deci, astea au fost toate lăsate afară, deși în următorii pași ai anchetei, asta am auzit din alte surse, a fost o temă actuală, însă și noi am văzut asta ulterior, am avut întrebări legate de religie și credință și deci există o temă undeva într-un anumit plan, dar nu se discută oficial. Domnule Bodnariu, în România sunt milioane de cetățeni, milioane de bunici, de părinți care își duc copiii la biserică, la diverse biserici în funcție de credință. Eu fac parte dintr-o familie a căror bunici, Dumnezeu să-i odihnească, dacă nu mergeam la sărbătorile importante sau la Sfânta Biserică duminica, se supărau pe mine. Asta înseamnă oare că cetățenii, că trebuia să fiu luat de lângă bunicii mei sau bunicii mei trebuiau să fie arestați pentru că mă spălau și mă duceau la biserică duminica și în sărbători? Nu cred. Întrebarea e, doriți să continuați să trăiți în Norvegia sau doriți să vă recuperați copiii și să veniți în România sau să plecați în Statele Unite? Considerați că în continuare puteți să vă creșteți copiii în statul norvegian sau ați pleca în cazul în care copiii dumneavoastră vor ajunge la dumneavoastră în America, unde se află rudele soției dumneavoastră, sau v-ați întoarce în România, unde se află fratele dumneavoastră? Vă rog să-mi permiteți să nu răspund la această întrebare. Sigur, și vă înțeleg foarte bine, dar revin, deci dumneavoastră de 2 luni de zile, aproape de 2 luni de zile, nu v-ați văzut cele 2 fete? Nu, nici soția nu le-a văzut, nici auzit. Este absolut sfidător și incredibil. Revin cu întrebarea pentru că încep să mă enervez uitându-mă la modul în care 6 cetățeni români sunt abandonați de acest stat incapabil și inert, statul român. Ambasadorul României, Ministerul Afacerilor Externe român, Administrația Prezidențială din România, Cancelarea primului ministru al României v-au contactat într-un fel, având în vedere că sunteți singurul român din 6 cu care se poate vorbi, ceilalți fiind sub sechestrul autorităților norvegiene? Repet, am avut legătură cu domnul consul. Ne-a sunat de foarte multe ori și a încercat să ne ajute în felul acesta. Ne-a ajutat însăși, practic, prin certificatele de naștere. Apoi menționez iar că mâine urmează să mergem la ambasadă și să avem o întâlnire acolo. Nu știm foarte sigur despre ce e vorba deocamdată, dar este deocamdată la nivel informațional.
Colegul meu, Costi Rogozanu, are o întrebare pentru dumneavoastră. Mai degrabă o lămurire, domnul Bodnariu. Spuneați mai devreme de ceva ceartă ideologică cu școala. Aici aș vrea să lămuriți. În ce sens ideologică? Vorbeați de o neînțelegere la nivel ideologic cu școala de unde erau copii și vreau să lămuriți fraza aia de mai devreme. Mi-este foarte greu. Mi-este foarte greu. Aș vrea să evit să comentez probleme de ideologie. Au fost presiuni, v-ați simțit în vreun fel amenințat, v-ați simțit sub amenințarea, sub presiunea autorităților norvegiene din momentul în care presa din România a început să mediatizeze subiectul, începând cu luna decembrie? Anumite repercursiuni, atât din partea autorităților norvegiene au fost, mai ales din partea presei norvegiene. Pe de o parte o înțeleg, deoarece m-am deschis față de presa din România, într-o oarecare măsură, și deloc față de presa din Norvegia. Am motive pentru aceasta, care nu vreau să le comentez acum, dar or să fie dezvăluite, bineînțeles, ulterior. Dar presa norvegiană Nu vreau să comentez nici ce tip de repercursiuni. Presa norvegiană a venit, a încercat să vă ia un interviu, să stea de vorbă cu dumneavoastră despre ce se întâmplă cu familia dumneavoastră, 5 copii minori luați de lângă mamă, luați de lângă tată. Care e atitudinea presei? Care e atitudinea presei norvegiene? Nu inițial. Presa norvegiană a început oarecare presiuni abia după ce cazul nostru a fost mediatizat internațional. Abia atunci am simțit oarecare presiuni de aici. În România se vorbește, autoritățile române vorbesc de o încercare de a muta cazul din Norvegia spre Bruxelles. O încercare de rezolvare a acestui caz după modelul celui lituanian de către Bruxelles. Credeți într-o astfel de rezolvare? Există o posibilitate pentru rezolvarea situației familiei dumneavoastră prin autoritățile europene? Nu am suficientă perspectivă în acest domeniu, atât legală cât istorică. Nu știu celălalt caz cum s-a rezolvat. Ceea ce cunosc deocamdată este numai ce vine din partea avocatului, care mi-a spus ca să nu-mi pun nădejdea în forumuri externe. Trebuie să ne concentrăm la soluționarea cazului pe procedură internă și din cauza asta apar și tot felul de alte probleme și presiuni. Și, într-adevăr, înțeleg, nu vreau să bypassez nimic, nu vreau să fac scurtături sau să sar peste lege aici. Încerc să mă concentrez și să ne construim apărarea și dosarul în vederea următoarei prezentări. Dar nu există prea multă speranță aici. Domnule Bodnariu, există totuși o mare nebuloasă în continuare și există și două atitudini în ceea ce privește cazul dumneavoastră. Pe de-o parte, e unul destul de ipocrit și de, hai să zicem, politicianist, prin care noi aici, unii pentru rating, alții pentru capital politic, se solidarizează așa foarte vocal cu cazul dumneavoastră, dar asta bănuiesc că nu vă ajută cu absolut nimic acolo în Norvegia. Și există și o situație pragmatică, foarte concretă, în care statul român vă poate ajuta. Deci noi înțelegem aici că Oficiul pentru Protecția Copilului din Norvegia, în baza unor legi, a recurs la această procedură extremă de a vă despărți de copiii dumneavoastră. Ne-am uitat și noi pe cazuistică, sau eu cel puțin că m-a interesat, m-am uitat pe cazuistica de până acum și acolo legea norvegiană spune că există două motive temeinice pentru care familia își poate pierde copiii și asta se leagă de abuzuri fizice sau sexuale. Nu se face nicio referire la apartenența religioasă sau la credințele religioase dacă ele nu sunt sub forma unei indoctrinări sistematice, ceea ce probabil nu e cazul. Deci, statul norvegian, ca să înțelegem, în baza unei legi conforme cu Constituția Regatului Norvegian, a recurs la o procedură de a vă despărți de copiii dumneavoastră.
Dumneavoastră spuneți că nu ați primit o motivație scrisă sau o motivație foarte concretă care să răspundă la întrebarea de ce. Mai ales că Oficiul pentru Protecția Copiilor din toată lumea asta, prima dată are rolul de a media și de a vedea dacă părinții pot avea sau nu avea grijă de copii în continuare și abia într-o situație extremă, oriunde în lumea asta, se desparte o familie de membrii ei. Dumneavoastră susțineți, sau cel puțin până acum în mass media din România, că nu sunteți în posesia, nici la 2 luni, a unei motivări juridice, în conformitate cu legislația norvegiană, pentru care vi s-au ridicat copiii. Iertați-mi că folosesc această expresie. Este corect ce am înțeles noi până acum? Adică ori s-a încălcat legea, sunteți victima unui abuz de lege, sunteți în lege, dumneavoastră ca cetățean norvegian, că sunteți cetățean norvegian, cunoașteți foarte bine legislația statului în care trăiți. Știți că există o anumită filozofie asupra creșterii copilului în țările nordice. Ați fost la curent cu toate acestea când v-ați hotărât să rămâneți în Norvegia, nu? Bineînțeles că nu. Aici apare și problema cu secretizarea în jurul acestor cazuri. Spuneați noastră că ce se întâmplă acolo în termen de demonstrație sau solidarizare nu ne ajută. Asta mi s-a spus și noi aici, dar noi simțim altceva. Totuși nu vă ajută moralmente, dar în fața legii norvegiene nu vă ajută cu nimic. Putem să țipăm noi aici în fiecare zi. Noi am țipat, au țipat colegii noștri, am țipat. Noi vom țipa în continuare, domnul Bodnariu. Dacă v-ar ajuta, probabil alături de colegii noștri din celelalte trusturi de presă, am solicitat românilor, cu tot respectul pentru statul român, ieșirea în stradă într-un număr de 1 milion, 2 milioane și românii ar ieși dacă ar ști că familia dumneavoastră s-ar întoarce rapid. Am face-o fără nicio problemă, am picheta ambasada Norvegiei. Adică dacă dumneavoastră considerați că s-a încălcat o lege, trebuie să dați în judecată statul norvegian, probabil personal nu o să vă puteți ocupa de un proces atât de mare. De aici intervine statul român, care are obligația să susțină toate cheltuielile de judecată și să vă susțină și moral, dar și financiar, pentru a încheia un proces cu statul norvegian. Dar pentru asta trebuie să se constate, și asta v-ar spune orice avocat, că pe undeva Oficiul pentru Protecția Copiilor din Norvegia a încălcat o lege sau a abuzat față de lege. Și atunci dumneavoastră doar pe calea instanței, de asta v-am întrebat și la început dacă considerați că există o altă cale. Deci dumneavoastră considerați că există, aveți o astfel există o astfel de poziție pe care statul român să o atace sau avocații dumneavoastră? Pentru că mie mi se pare sfidător faptul că nu a existat mediere înainte, oricum ar arăta legile din Norvegia, faptul că nu ați fost cu nimic înainte, nu vi s-a spus nimic. Sigur, o să văd exact regulamentul autorității norvegiene, dar mă îndoiesc că există în vreo lume. Și dacă asta e Europa comună și asta e o țară a Uniunii Europene, atunci încep să mă întreb cum dracu arată. Păi nu e. Nu e o țară. E a Europei, nu a Uniunii. A Europei. Marea Europa. Lucruri legate de modul în care noi vrem să ne apărăm, n-aș vrea să le dezvălui aici. Repet, nu știu cum putem fi ajutați. Asta așteptăm și noi să aflăm cum putem fi ajutați de către autorități. Am auzit în alte cazuri în care autoritățile au intervenit și s-a găsit o soluționare. Deci, deși dacă auzim de aici că legal nu se poate, totuși există precedente. Atunci îndrăznim să sperăm și noi în soluții similare. Domnule Bodnariu, lucrurile sunt foarte simple. Vorbim de 6 cetățeni români. Statul român are obligația să-și apere cetățenii. Asta spune Constituția României. Nu poate să spele pe mâini cum a făcut-o de 2 luni de zile și o face în continuare. Nu vorbim de un cetățean român plecat, și dacă erați unul singur, statul român trebuie să-l apere. Vorbim de 6 cetățeni români, din care 5 sunt minori. Copiii dumneavoastră sunt cetățeni ai acestei țări. Sunt cetățeni ai României. Au certificate de naștere pe care consulul de la Oslo vi le-a eliberat. Deci sunt cetățeni români, de statul român are obligația să-și apere cetățenii oriunde s-ar afla ei. Trebuie să fiți asistat, trebuie să fiți sprijinit, trebuie să fiți ajutat și trebuie să existe o mediere între cele două state în această chestiune spinoasă. Regatul norvegian
sigur că nu o să poată Realitatea TV sau altă televiziune să ia la întrebări regatul norvegian și să întrebe de ce regulile de acolo sunt acestea. În schimb, aceste instituții de presă din România pot să facă presiune publică normală, corectă, pentru că autoritățile române să acționeze, nu să doarmă. Pentru că vorbim de 6 cetățeni români. Foarte simplu. Abandonați astăzi de țara de care aparțin. Din România aveți avocat? Aveți un avocat cu care colaborați? Nu ceva oficial. N-aș vrea să vorbesc despre... Când aș vrea, nu am vrea să vă mai reținem în această seară, deși vom continua să luăm legătura cu dumneavoastră pentru a vedea cum evoluează cazul. Doamna Bodnariu, soția dumneavoastră, a putut lua în cele 2 luni de zile, și aici mă adresez tuturor mamelor care privesc în acest moment Realitatea TV sau ascultă Realitatea FM. A luat în cele 2 luni de zile legătura cu fiicele sale? Nu am avut această posibilitate. Aș vrea să le mai spuneți odată românilor care vă ascultă în direct prin intermediul Realității TV câți ani au copiii dumneavoastră. Eliana, cea mai mare, a făcut astăzi 10 ani. Astăzi? Astăzi. Și dumneavoastră n-ați putut să-i spuneți la mulți ani și nici mama ei. Nu, am sperat că o să ni se ofere această facilitate prin telefon astăzi, dar nu s-a putut. Ceilalți copii, câți ani au, domnule Bodnariu? Naomi a făcut joi 8 ani. Nu ne-am auzit nici cu ea. Matei a făcut sâmbătă 5 ani. Ioan a făcut pe 25 octombrie 2 ani. Și acum pe 6 ianuarie bebele Ezechiel a făcut 5 luni. Vă mulțumim foarte mult pentru intervenție, domnule Bodnariu. Cel puțin presa din România și opinia publică este alături de dumneavoastră și atât cât putem noi să vă transmitem gândul bun și puterea de a lupta în continuare cu autoritatea copilului din Norvegia, cu statul norvegian, și vă promitem, cu tot respectul și susținerea de care putem da dovadă, că vom continua să fim alături de dumneavoastră în acest război pe care îl duceți, un război de recuperare a copiilor din mâinile autorităților norvegiene. Vă mulțumim pentru intervenția dumneavoastră, numai bine, și să sperăm că la următoarea intervenție a dumneavoastră la Realitatea TV, la Jocuri de Putere, vom auzi măcar un scâncet sau un glășcior de copil prin telefon lângă dumneavoastră. Doamne ajută și numai bine, domnule Bodnariu, să ne auzim mai bine decât acum. Caz cutremurător, sigur, tratat poate cu indiferență, mi se trimit mesaje, fiți mai prudent cu acest caz. Oameni buni, eu vă înțeleg, vreți să fiți politically corect. Foarte bine, fiți politically corect. Eu spun un singur lucru. Dacă un cetățean american, un cetățean rus, un cetățean britanic sau francez, aflat în Guatemala, sau aflat în Jakarta, sau aflat în Guadeloupe,
s-au aflat oriunde pe globul pământesc, ar avea o problemă, un cetățean, statul respectiv, pentru că își respectă cetățenii, intervine. Aici, sigur că noi preferăm să spunem, dar nu știm ce credință are omul, dar nu știm dacă îi mai bătea la fund sau nu pe copii, dar nu știm, pentru că legile din regatul norvegian sunt altele decât cele din România, sau din Marea Britanie, sau din Statele Unite. Oameni buni, vorbim de 6 cetățeni români. 6 cetățeni români. Aici nu există explicații. Există cereri de explicații pe care autoritățile române ar trebui să le ceară la cel mai înalt nivel, pentru că vorbim de 6 cetățeni români care nu pot fi abandonați. Ca să fim corecți până la capăt, Rareș, și știi că până la urmă intenția fiecăruia dintre noi aici este de a veni măcar cu o soluție sau cu un gând curat și corect. Excursul tău este perfect cu un singur amendament, doar dacă nu se încalcă legea. Corect. Pentru acest caz, din punctul meu de vedere, este foarte simplu. Ori familia Bonariu a încălcat legea în Norvegia și conform încălcării acestei legi, Oficiul pentru Protecția Copiilor a hotărât în conformitate cu legea să despartă familia de copii. Acolo este un război dus mai mult o secundă, stați o secundă, ori statul norvegian abuzează față de un amendament sau față de o lege. Tocmai. Și atunci este o interpretare abuzivă a legii. Iertați-mă, eu nu pot să fiu de acord. Eu înțeleg și demersul unor politicieni din România de a se mufa lângă acest caz pentru că e an electoral. Înțeleg și interesul presei din România pentru că este un subiect care face audiență. Dar dacă nu vrem să fim ipocriți și vrem să venim într-adevăr în sprijinul acestei familii, Oreste, hai să tranșăm lucrurile exact așa cum sunt. Oreste, 6 cetățeni români. O secundă. Ai auzit poziția președintelui, ai auzit poziția ministrului de externe, a guvernului? Eu nu cred că președintele unui stat trebuie să intervină. Ba da! Pentru un cetățean trebuie să intervină. O secundă. Trebuie să ceară explicații pentru un cetățean, nu pentru 6. România, prin consulul respectiv, au luat legătura cu familia respectivă, până când noi nu știm cine dintre cele două tabere a încălcat legislația norvegiană, noi ne pronunțăm așa. Nu, Oreste, îmi pare rău, vorbim de cetățeni români. Cetățenii români nu pot fi abandonați. Dacă un cetățean român... Avem la Jakarta un cetățean român care a avem un cetățean român care a omorât pe cineva, nu niște copii. Avem un cetățean statul român trebuie să acorde asistență. O secundă. Avem un cetățean român condamnat la moarte în Indonezia și traficanților de droguri trebuie să le... trafic de droguri. Da, ce ar putea să facă statul român? Se acorde asistență juridică. Se acorde, dom'le, asta, da, juridică. Simplu, deci trebuie să acorde asistență. Acum să considerăm noi de aici, de la televizor, că această familie este victima răpirii copiilor. Nu, domnule, aici vorbim de 6 cetățeni români. Am auzit și acest expres mediatic în România. Oreste, 6 cetățeni români și noi nu am poziție. Au o problemă statul român trebuie să-i sprijine. Din Europa. Corect. Având de vedere că sunt 5 minori și un tată disperat, au tot dreptul din lumea autorităților române să ceară explicații, să ceară dosarul complet a acestui caz. Dar să sprijine în instanță, cu toate demersurile și cu toată logistica de care este capabil statul român. Dacă este capabil, pentru că eu încep să mă îndoiesc, nu știu dacă mai e capabil. Cred că nu e capabil. Cu prea mare ușurință și noi aici, în zona asta de cetățeni români. Am pus întrebarea pentru că pe buzele tuturor, da, stă suspiciunea și bănuiala legată de faptul că părinții i-ar fi aplicat niște corecții fizice copilul respectiv. Da? De aici vine oarecare... De aici vine o oarecare reținere din partea multora de a se arunca mai vârtos în toată povestea asta. Dar eu mă uit la reacția statului norvegian. E foarte, știu cum, e opacă, e inertă, nu există... Nu comunică, nu există nimic. Păi dacă nu le-a dat după 2 luni motivația... În momentul în care sunt două poziții în conflict și nu vine decât una să pună pe piață informațiile respective, normal că mergi către asta, mai ales că e cea care suferă Eu spun un singur lucru. Lucrurile sunt foarte clare. Un stat are obligația să-și apere cetățenii. Un stat are dreptul să ceară altui stat explicații pentru acest caz. Eu nu vreau să știu și vreau să aflu decât un singur lucru. Statul român, până la această oră, a cerut oficial, la cel mai înalt nivel, explicații pentru ce se întâmplă în cazul celor 6 români, cetățeni români. Au fost întâlniri la Ministerul de Externe și se și întâlnesc cu miniștrii din Norvegia. Când, Oana? Au trecut 2 luni. Zilele astea au fost. Ok, au trecut 2 luni. Au trecut 2 luni. Dacă se întâmplă, trebuie să cer explicații, simplu, legal. Dom'le, dați-mi și mie adresa, vreau să știu ce au făcut cei 6 români. Totul se va lovi de actul de justiție. Tot vor zice să așteptăm să se... Dați-mi voi o scurtă remarcă. Aș spune, din perspectiva politică, instituțională. Vedeți ce înseamnă un stat puternic? Un stat cu instituții?
care acționează și, mă rog, dovedește că există, indiferent de ce se întâmplă, că greșește, că nu greșește, cum spunea foarte bine mai devreme domnul Teodorescu. Nu știm încă care este, de fapt... Da, adică trebuie să avem o poziție, măcar noi ca jurnaliști, echidistantă. Stai o secundă, eu nu pot să fiu partinic cu niciunul dintre cazuri, pentru că acum eu ar trebui, din start, să-mi imaginez că statul norvegian comite o conspirație împotriva unei familii de români, iar statul român este neputincios în fața acestui caz. Nu e asta premisa. Așa pare. E o familie în care doar un cetățean este român. Există 6 cetățeni români. Nu sunt 6 cetățeni români. Da, sunt 6 cetățeni români. O mai explicat foarte clar. Da, sunt 6 cetățeni români, statul român poate să acorde asistență juridică, și poate să ceară explicații. Are tot dreptul să facă. Dar, pe de altă parte, legea norvegiană este... Corect, dar are dreptul să... Ion, trebuie să ceară explicații. Deci a spus domnul Bodan, știați regulile din Norvegia privind creșterea... Au o cu totul altă perspectivă. La noi, dacă bați copii, eu vă întreb altceva, dar dacă eu mă duc în Dubai sau în Emiratele Arabe Unite, unde știu că n-am voie să mă sărut, de exemplu, în public cu prietena mea, și nu știu treaba asta, și mă sărut în public într-o piață din lângă Burj Al Arab cu prietena mea și vine ea și mă omoară cu pietre. Păi nu e obligația mea să respect locul și legile unde mă duc. Păi noi iertăm pe islamiști ăștia că vin în Germania și vor să violeze niște femei pentru că nu cunosc legislația din Germania. Pare rău. Dacă autoritățile din Emirate te vor aresta, statul român, chiar și dacă ai fi făcut un omor, era obligat să îți acorde asistență. Absolut. Dar eu vă pun întrebarea. Asta este cerința mea. Dacă familia Bonariu a încălcat legislația norvegiană... Dacă a încălcat, tot se face pe baza unui raport pe care îi se prezintă și statului român. Deocamdată nu s-a prezentat nici familiei, tatălui Bonariu raportul. Deci, în primul rând, este vorba de cetățenii norvegieni. Și al doilea, deci... E cetățean norvegian și o familie română-norvegiană care trăiesc acolo. Deci în orice stat respect legea respectivă. Ion, ești de acord că statul român are tot dreptul să ceară explicații pentru cetățenii? Nu se opune nimeni aceste idei. Toți suntem de acord că e obligat. Și se pare normal că după 2 luni de zile... Iartă-mă, mie un singur lucru mi se pare anormal. Ce? Și ipocrit. Că de ce n-a sunat președintele Iohannis sau premierul Cioloș pe familia Bonariu? Iertați-mă, nu trebuie să sune la familie. Ei trebuie să facă diligențe la autoritate, consulul de la Ambasada României a intrat în contact cu această familie încă de la începutul acestui caz. Mi se pare că este un demers pe care statul român l-a făcut corect față de cetățeanul român și hai să vedem cum poate realmente statul, dincolo de lozinci populiste, să ajute cu adevărat această familie. Deci statul român astăzi nu are un raport exact a ceea ce s-a întâmplat acolo. Pentru că nu l-a cerut. Ancheta este în desfășurare, Rareș. Ancheta nu s-a finalizat. După 2 luni de zile, statul român nu știe ce s-a întâmplat cu 6 din cetățenii săi. Dar nu s-a luat nicio decizie. Instanța din Norvegia n-a zis, vă luăm copiii de părinți pentru Dumnezeu. Pentru că au luat această măsură. Și în România să ia aceeași măsură. Ceri explicații și le dai. Dacă în România era la fel, ambasadorul Norvegiei se deplasa și dacă niște copii au un tratament în propria familie în România, același lucru trebuie același lucru face și autoritatea românească de protecție a copilului. Aici vorbim de ce trebuie să facă statul român. Izolează... Ok, și dă explicații. Aș vrea să aflu poziția fostului ministru al afaceri externe, domnul Cristian Diaconescu, pe acest caz, pentru că eu vin și cu toată supărarea pe care am provocat-o unora și pe aia o să o provoc, spun un lucru. Dacă era un junglu amazonian, dacă ar fi omorât, dacă ar fi furat, dacă ar fi transportat droguri, orice, dacă erau teroriști, absolut orice ar fi fost, cetățenii unui stat trebuie să fie susținuți, apărați de către statul de care aparțin până la capăt. Eu mă încăpățânez și spun că este complet anormal ca la aproape 2 luni de zile de la ceea ce s-a întâmplat în Norvegia, statul român să nu aibă o poziție clară pe acest subiect. Mai ales că nu este singurul caz. Mai există un caz cu 2 copii, tot a unei familii, de data asta, de cetățeni, ambii cetățeni români, care au pățit la fel. Până la urmă, ce face statul român pentru cetățeni, pentru cetățenii săi? Le ia taxe. Ok. Și? Îi așteaptă la vot. Și? Domnule Diaconescu. Bună seara, în primul rând, și la mulți ani. Sigur că sub rezerva nu cunoaște toate detaliile. La întrebarea dumneavoastră aș avea următoarele
aspecte să le menționez. Deci ce avem? Avem o speță în care se invocă de o instituție administrativă din Norvegia, încălcarea, să spunem, a legislației privind protecția copilului. Vreau să vă spun un lucru de la bun început. Pe de o parte, identific un conflict de legi. Deci, pe de o parte, este legea care protejează cetățeanul român oriunde s-ar afla el. Iar pe de altă parte, să spunem, ar fi această legislație norvegiană pusă în aplicare, încă o dată o spun, de o instituție administrativă. Fac această precizare pentru că nicăieri în această lume copiii minori, mai ales, lipsiți deci de capacitate de exercițiu, nu pot fi separați de familie fără o hotărâre judecătorească. Deci, printr-o decizie administrativă, acest lucru este imposibil din punct de vedere al dreptului intern sau internațional privat, cum este aici speță. Deci, din această dilemă nu pot ieși nici autoritățile norvegiene. Sigur, până la rezolvarea judiciară, de regulă, într-o astfel de situație, are loc un dialog intens și formal și informal între autoritățile statului care au cetățeni implicați și autoritățile statului norvegian în speță, nu numai, în ideea de a găsi acea formulă de comunicare și acea formulă de adresare a acestei probleme, în așa fel încât opinia publică inflamată în România să primească niște răspunsuri în ceea ce privește motivele care au stat la baza unei astfel de decizii, iar pe de altă parte, care este perspectiva ca familia, dacă vor exista aceste posibilități, totuși să se reîntregească cu acești copii. Faptul că ei sunt cetățeni români reprezintă un argument în plus în legătură cu autoritatea și exercițiul acestei autorități. Un stat pe care n-am să-l menționez, într-o situație tot așa de conflict de legislații, a pus această temă pe ordinea de zi și pe agenda oricărei întâlniri bilaterale. Deci la orice întâlnire bilaterală apărea subiectul. Că era vorba de o întâlnire între sportivi, sau o întâlnire între oamenii de afaceri, sau o întâlnire între nivelele foarte înalte ale executivului, acest lucru se punea pe ordinea de zi. Ascultând la dumneavoastră ceea ce s-a spus, pot să vă spun că astăzi, când discutăm implicarea doar administrativă a consulului pentru a da niște certificate de naștere, este mult prea puțin. Sigur, nu înseamnă neapărat că autoritățile, prin implicarea lor, neapărat vor genera un rezultat într-un fel sau altul. Încă o dată, nu știu toate detaliile și nu vreau să mă hazardez. Dar, pe de altă parte, repet, am văzut state precum Federația Rusă, ca să vă dau un exemplu, state precum și state europene civilizate, care ridică această problemă, solicitând celelalte părți să se informeze, să se preocupe. Și această informare după aceea să fie transmisă. În acest moment, de exemplu, indiferent de legislație, ar fi fost un gest de curtoazie, discutăm cu un stat cu care România este într-o relație partenerială, totuși, mai ales în Alianța Nord-Atlantică. Deci discutăm cu un stat care cel puțin ar putea să informeze opinia publică în legătură cu rațiunile și ceea ce se întâmplă cu acești copii. Niște copii cetățeni ai altui stat nu pot dispărea pur și simplu. Nu se poate. Nu e, cum să vă spun, nu e etic, cu toate că, evident, Norvegia are o legislație, încă o dată spun, foarte dură în ceea ce privește protecția. Deci pe acest aspect, și pe plan judiciar, dar și pe plan politic, sunt multe lucruri de făcut. Da, vă mulțumesc, domnule ministru. Vom continua și mâine seară să vedem care sunt datele și eu aștept în continuare să aflu, ca cetățean român, respectos, poziția Guvernului României, a președinției României pe acest caz. E vorba de 6 cetățeni români. Ei nu pot fi abandonați de către nimeni. Deci vreau să știu care este poziția administrației prezidențiale, a Guvernului României, a Ministrului Afaceri Externe, domnul Lazar Comănescu. Vreau să știu de ce s-a implicat doar consulul și nu și ambasadorul din Norvegia. A fost în vacanță, domnul ambasador, sau România toată a fost în vacanță și atunci orice cetățean poate aștepta până se termină vacanța? Am și eu niște întrebări de bun simț față de autoritatea statului pe care îl respect și pe care îl iubesc, a țării